Salutare și bine m-am găsit la un nou clip. Astăzi o să vă explic cartoane și astăzi o să vă spun că o să vă arăt tot seriul în care o să vă mătabă episoade. Nu puteți să vedeți copiii sud. Hai să vedem prima glumă. Gumball se duce la Banana Joe, se dea o pizza și... Și cade copilul. Asta chestia este că copiii din asta sunt făcute. Adică baganță și bot. Adică ce să voi. Și i-a acolo mult sânge, pare, când a murit. Nepătărit. Ce să mă fac? A doua glumă sexuală. Este la istonaut. Bruce. Am vrut să zic că ai toți... Ai asta, mătii. O să băga mea și pâlăm în gura alta. Apare... Mergi bine, nu o să apare imagine. Asta este o treabă glumă. Ce mă mâncă? Nu dau glumă pe aici. Când doamna Win, asta nu știu, doamna din... Asta la simpa mine. Vine, nevastă și... Look into the eyes of that newborn baby. Remember the time before you first met me? Da. Surely you were once like that. Innocent and pure? Nope. Says here she's 70% cotton, 30% polyester, Este făcută în cel mai jos din... and made in the fiery pits of the underworld. Mrs. Robinson, try and return to that time of innocence and sweetness that you... Did you just swap their names? Acum a schimbat copiii. Am de asta că spune că a fost în claș la pala și... Bă, nu știu... Cam pornografic pentru unii sunt care difuzează pe un program de copii. Următoarea glumă apare în episodul acesta, care cei doi, care acesta, asta nu știu, aș numele la toți, o face jos pe Ellen și nu este bine. Și îl pupă și o parte din corp să știți voi, să știți voi. Oh, asta este gluma. Gluma cea mai sexuală din toate glumele sexuale de pe pământ. I don't think I have the strength to inflate. Thanks, Gumball. Adică a făcut, știți voi, LGBT, ce să facem cu LGBT-ul? I-a suflat în cocoș. Gluma vine și bate la ușă. Gumball intră în camera lui Banana Joe și pe clip durează un film porno care nu este pentru copii aproape deloc. Da. Dacă aveți să mai facem clipuri, că mai avem de content, nu atât mai avem content, să dăm. Dacă vă plac acest clip și mai vedeți
Și da. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like și subscribe.